Săracul a văzut că dă și nimic. Păi hai. Lasă să se termine acum. Bagă sub el, mă, Radu. Își poate să ține echilibrul telemușii. Nu mai gata. Ia lasă-le faci. Hai, dată cu piciorul pe la rupiți de te la tine. Hai sus la mine. Hai la tăticu. Sus. Fute-l pe telemușii. Dă. Acțiune. Că mă filmezi de mine, bule. Nu te filmezi pe tine, bă. Lasă, ridicată, lasă așa. Lasă. Hai de capul. Uite, mă ardește. Sus, Bici, sus. Nu mai pot. Ce deu? Orgientă. Zoofilie, pulă. Pupă la telemușă. Dar ține mâna. Dar nu mai pot. Simte că e filmat și de aia. Lasă, nu face. Da, dacă nu-l interesează pe tine, te vrea. Vai, Dumnezeu. Păi ce-i faci la frate tot? Ce puțare! Ce faci tu, mamă, tu? Ce faci la Radu? Bagă sub el, mă, Radu. Dragul meu. Din căldură. Din căldură. Miroasă acum, te citește telemușă. Ia deci-mă, te lași listele. Nu mai dă o partidă, Piche. Vezi că nu stă bine, mă. Vezi că se ține de mâine. Săracu, ce care puța spălată. Gata, pula, ai obosit? E tot după telemuș, dragul meu. Lasă-mă. Hai, sus. Dragul meu. Hai sus, tu. Dragul meu, mic. Hai sus, Pichi. Hai sus. De tine nu-i place. De Radu îi place. Hai sus. Pichi. Nu mă lăsați, se... Lasă-se Ia să jos. suca la tine. Pichi. Las că-i cu telepușul. Gata, să pus pata pe tine, pulă. Simți că amândoi sunt călduri. Ce fac ăștia să-mi bag pula, ce mă zice? Bă, ce faci tu, mamă? Ce fac? Ce faci? Ia zi. Ce faci? Hai, mă, de o partidă,